S-au consiliat, așa cum spunea și colegul, 278 de persoane, distribuiți în 3 regiuni, motiv pentru care se vedeți și cursurile s-au făcut în 4 localități. Aș vrea să vorbesc de cele 3 mari etape de acolo, și anume consiliere, formare profesională, dar și asistența afaceri. La consiliere, vă spuneam sus, consiliere cu privire la antreprenori, dar și consiliere orientare și dezvoltare profesională pentru inițial șomeri, care erau, de fapt, oameni, în general, atât șomeri cât și cei care își doreau să-și găsească, să-și caute un loc de muncă. Motiv pentru care i-am ajutat, i-am sprijinit în vederea inițierii unei afaceri. Așadar, au devenit antreprenori. O altă etapă a fost formarea profesională a 118 persoane. Nu ascundem faptul că inițial au fost 100 doar de locuri. Apreciez încă o dată eforturile intercorporate pentru ca încă 18 oameni să beneficieze de aceste programe profesionale. Asistența afaceri, 44 de noi antreprenori care și-au înființat o afacere, sigur, cu sprijinul proiectului. Acum, dacă le luăm pe rând, în zona de consiliere, evaluare consiliere și orientare și dezvoltare profesională. La observat sus 278 și în dreapta 563, peste 100 de persoane practic au beneficiat de serviciile de consiliere profesională și de cursuri profesionale care au fost adaptate la particularitățile grupului țintă. Toate aceste activități și etape au fost făcute, desigur, într-un mod logic, foarte structurat și în mod profesional, desigur. Acum, ca și etape în evaluare și în consiliere, sigur că ne-am pregătit foarte mult la documentat, astfel încât